Hei, hei, hei! Eu sunt Ștefania Istrate, bine ați venit sau bine ați revenit pe canalul meu. Doamnelor și domnilor, așadar suntem aici pentru a da startul unui nou reading vlog, pentru că a ajuns mai devreme, în urmă cu o oră, la mine Mormântul fugar de Robert Galbraith, cea de-a șaptea parte a seriei Cormoran Strike. Robert Galbraith, încă o dată spun pentru cine nu știe, este pseudonimul folosit de J.K. Rowling pentru a scrie această serie pe care eu o iubesc. Am așteptat cartea aceasta un an, are 900 de pagini, este mai mică decât Inimă Neagră ca noaptea, cea de-a șasea carte a seriei, și sunt atât de entuziasmată că nici măcar nu vă puteți imagina. Am vrut să încep acum ca să vă ofer și vouă din entuziasmul meu, din fericirea mea. Mi-am dat seama că sunt un om atât de simplu. Pe mine mă mulțumesc lucrurile micuțe, mărunte, dar atâta fericire mi oferă faptul că am această carte și că am început să o citesc, bineînțeles. Dumnezeule, cât am așteptat-o! Am făcut 13-14 de azi dimineață, de când am primit mesaj de la curier că o să ajungă. Eram, Doamne, Doamne, am dansat, am cântat, am fost foarte, foarte entuziasmat. Coperta este absolut minunată. Abia aștept să o termin, să o pun alături de celelalte. Doamne, sper să intre acolo. Vedeți aici, în stânga, dreapta, ce ești pentru voi. Aoleu, seria și mai e așa, un loc ușor, sper să intre. Deci, coperta este superbă, minunată. Cred că îi vedeți aici pe Cormoran și pe Robin. Traducerea a fost făcută de Ciprian Șulea. Domnul Șulea ne-a ținut ca pe ghimpi, ne-ați făcut să așteptăm un pic, dar nu-i nimic, înțelegem că sunt ceva pagini aici de tradus. Ne-ați ținut așa pe jar. Toate cărțile din serie, nu știu dacă am mai zis asta până acum, probabil că am mai zis fiind deja la a șaptea, au un light motiv. De data aceasta este vorba despre o carte care se numește I Ching, sper că pronunț așa cum trebuie, și vreau să vă citesc despre această carte, să vă citesc câteva informații ca să știți și voi, și voiam și eu să aflu la ce mă pot aștepta de la acest volum și care va fi tema volumului, în afară de a afla ce se întâmplă cu Cormoran și cu Robin, bineînțeles. N-am ajuns încă la ei. Deci, I Ching sau Cartea Schimbărilor este unul dintre cele mai vechi texte clasice chinezești. Cartea conține un sistem de divinație complex, comparabil cu geomanția, folosit și în ziua de azi în culturile vestice și Asia de Est. Corpul principal al lucrării, atribuit inițial lui Wen Wang, conține o discuție pe tema sistemului de divinație folosit de magii din dinastia Zhou. Mai există o secțiune suplimentară cu comentarii atribuită autorilor din perioada statelor combatante, 475-221 înaintea erei noastre. Aceasta este o expunere filozofică în care se încearcă o explicare dialectică a lumii și a principiilor etice. Prin tradiție se consideră că principiile care stau la baza I Ching-ului provin de la Fengzi 2800-2737 înaintea erei noastre. Deci ar fi undeva la peste 4000 de ani distanță de noi. Unul dintre eroii legendari și conducătorii cei mai timpurii ai Chinei, căruia i s-ar fi revelat 8 trigrame pe cale supranaturală. După mai bine de 600 de ani, pe vremea legendarului Yu, trigramele ar fi fost transformate în 64 de hexagrame înregistrate apoi în scris. De-a lungul dinastiilor Shang și Zhou, hexagramele au fost reinterpretate și explicate în mai multe rânduri. Deși cartea a fost inițial destinată divinației, influența majoră pe care a avut-o asupra mentalității chineze se datorează cosmologiei, care implică omul și natura într-un singur sistem, reinterpretare care i s-a dat în perioada statelor combatante. I Ching se centrează pe idei precum echilibrul dinamic între forțe opuse, evoluție evenimentelor ca proces și acceptarea inevitabilității schimbării. Și pentru că este atât de nouă cartea, vă promit că mă voi strădui să nu dau niciun fel de spoiler. Dacă vreți să o citiți, atunci cu siguranță că puteți să vă uitați liniștiți la clip,
Dacă simt nevoia, voi face o secțiune de spoilere la final, pentru că știu că sunt multe persoane care deja au citit această carte în engleză sau poate că nu sunteți interesați să începeți seria și sunteți curioși să vedeți despre ce este vorba, dar voi vorbi doar despre lucrurile care sunt menționate în scurtul sinopsis de pe spate. Este vorba despre aceste două paragrafe, atât, într-o carte de 900 de pagini, așadar vom avea foarte multe lucruri de descoperit, tocmai de aia vă voi povesti doar un pic începutul, doar despre ce este vorba și apoi pe parcursul reading vlogului, habar n-am ce o să vă zic, poate doar o să fac la camera așa, sau nu, sau nu știu, în funcție de ce sentimente îmi transmite cartea, poate asta vă voi arăta, nu știu, repet, nu vreau să vorbesc nimic, cu siguranță că nu o să vă povestesc absolut nimic dintre Cormoran și Robin. Nu știu dacă ăsta este un spoiler, dar să știți că până într-a 7-a carte nu s-a întâmplat absolut nimic, așa că să vă țineți bine dacă de-abia ați început seria. Bun. Ceea ce pot să vă zic este că povestea noastră începe undeva în martie 2012, atunci când tânărul William hotărăște să părăsească universitatea și să se înscrie într-o sectă. La asta ne gândim noi. Este o sectă care se numește Biserica Unitară Universală, despre care mă voi referi pe viitor ca la BU, pentru că așa este abreviată și în carte, BU. Și mie e mai ușor decât să zic Biserica Universală, așa. Și o să mă și încurc, cum tocmai am făcut. Deci o să zic BU. Aceasta este, să spunem, secta. Așa mă gândesc eu, acum nu avem de unde să știm. Despre William aflăm, așa cum începe cartea, dintr-o serie de scrisori dintre părinții lui și el, că făcea parte din spectrul autist și că dispunea și de un fond fiduciar lăsat de bunicul lui, așadar erau banii lui, un fond la care avea acces. Nu zic nimic. Părinții lui erau foarte îngrijorați, au încercat să-i scrie mai multe scrisori pentru că nu aveau cum să îl contacteze telefonic. A acceptat să se vadă cu ei după ce a fost amenințat că vor suna la poliție. Tatălui acolo, din câte am înțeles, a avut o ieșire nervoasă și acesta a refuzat să mai vorbească cu ei, amenințându-i cu un proces. Pentru că era adult, putea face absolut ce dorește și mai mult decât atât a susținut că nu a suferit niciodată de autism, ci că părinții lui l-au mințit pentru a-l controla. Acum vom afla mai multe informații despre acest tânăr. Acesta se afla la unul dintre sediile bisericii, pentru că aveau în mai multe orașe din Anglia, de data aceasta în Norfolk, la ferma Chapman. Așa se numea ferma, acolo era el. Așadar, povestea începe în 2012. Mai târziu aflăm despre un fost membru al acestei biserici care, după ce a ieșit, a hotărât să creeze un blog în care să spună, să dea din casă, practic, să spună ce se întâmpla cu adevărat acolo. Aflăm câteva detalii foarte interesante care cred că deja îmi fac pielea de găină, pentru că înainte de înființarea acestei biserici, acolo a trăit o comunitate care se numea, stați că vă zic imediat, Elmerton, cred că așa se numea, care în 1986 a fost demascată ca fiind un loc pentru pedofili, unde se desfășura o astfel de situație. Conducătorii acestei comunități și mulți alții au fost arestați atunci, în 1986, iar unii dintre ei au rămas pe acest teren și cei care au rămas, se spune că ar fi înființat această nouă biserică, BU. Dar se pare că nu ar fi chiar așa. Deci, acestea sunt informațiile pe care le-a scris fostul membru Kevin în blogul lui și firma care aici îl dădea în judecată, că despre asta era vorba, îi tot spunea că sunt zvonuri calomnioase, Că de fapt doar soția fondatorului și liderului bisericii, pe nume Mazu,
ar fi făcut parte din această comunitate, iar atunci când au fost arestați avea doar 15 ani și mai mult decât atât ar fi fost și ea victimă. Așadar, soțul ei, Jonathan, a pus bazele acestei biserici, care avea ca dogmă religioasă pe profeta înnecată. Iar această profetă înnecată era fiica lor, prima lor fiică, înnecată la vârsta de 7 ani, în 1995. Tot înnecată a murit și prima soție a acestui lider, al lui Jonathan, pe nume Jennifer, în 1988. Eu am zis așa, măi, hai să facem o socoteală. Prima soție a fost născută în 1988, iar primul copil cu noua soție s-a născut în 1988. Dacă ea în 95 avea 7 ani, s-a născut în același an în care a murit prima soție. Din greșeală, bineînțeles. Până acum acestea sunt informațiile, nu avem niciun fel de spoilere, le veți descoperi și voi cu mult mai multe detalii, bineînțeles. Ceea ce pot să vă spun din carte este că se pare că Robin se va infiltra în sectă pentru a afla mai multe informații. Îmi imaginez că părinții tânărului William, care erau lord și lady și practic dispuneau de o avere considerabilă, l-au angajat pe Cormoran, i-au angajat pe Cormoran și pe Robin, fie să afle mai multe informații despre biserică și să o desconspire, fie să-l scoată pe William de acolo, și pentru a face lucrul acesta, pentru că ei erau o sectă, eu tot o să mă refer așa, o sectă care dispuneau și ei de foarte mulți bani. Fiind destul de greu, cred că Robin va juca la două capete. Da, va încerca să afle mai multe informații, ceea ce cred că o va pune și în pericol, dar vom vedea când vom ajunge la ei. Momentan nu i-am întâlnit, Dumnezeule, mi-e foarte dor de ei, dar abia aștept să apară și să avem discuții din asta la un sandwich și la o bere, pentru că asta mânca Cormoran, Cormoran mânca foarte mult. Gata, supracoperta a fost eliminată, ne mai vedem cu ea la finalul reading vlogului. Sunt emoționată, nu-mi vine nici să o citesc, pentru că știu că dacă încep să o citesc, o să o citesc atât de repede, dar sunt foarte recunoscătoare și foarte entuziasmată, așa că haideți să-i dăm drumul. Ne vedem, nu știu dacă astăzi, pentru că, așa cum am zis, neavând cum să vă dau multe detalii, nici nu prea știu ce să vă zic, dar dacă cred că o să ne mai vedem astăzi odată, după ce apar Cormoran și Robin. Dar așa, ca să mai vorbim un pic despre ei. Bine, vă pup! Voiam să vă arăt un snack. Uite, un snack, niște lapte, de biscuiți digestiv cu niște dulceață de smochine făcută de mami. Simplu și delicios. Am mai mâncat chestia asta până acum și chiar ne place. Opa! Cartea mea este aici. Am citit deja, nu știu cât, 40 de pagini. Cât am citit? 43. Vreau să o termin și nu vreau să o termin. Până una alta o să mă bucur de biscuiței. Bună ziua! Suntem în a doua zi de reading vlog pentru Mormântul fugar de Robert Galbraith. Am ajuns de-abia la pagina 129 pentru că nu prea vreau să o grăbesc. Vreau să grăbesc reading vlogul pentru că după ce am postat pe rețelele de socializare coletul cu această carte, mulți dintre voi mi-a spus că de-abia așteptați reading vlogul și vă mulțumesc mult de tot pentru asta. Dar pe de cealaltă parte îmi vine să trag de carte, pentru că mi-am reamintit cât de ușor te introduce J.K. Rowling în poveste atunci când scrie. Femeia aceasta este atât de talentată. În momentul în care a apărut Cormoran ca personaj, mi s-a făcut pielea de găină, pentru că mi-am amintit de părul lui foarte cârlionțat și foarte brunet, cu care mereu făcea o anumită comparație, înțelegeți și voi la ce mă refer.
Mi-am amintit de ursuzenia lui și de faptul că uneori este atât de nehotărât în ceea ce privește femeile, că îmi vine să-i dau așa un pălmuță. Dar înainte să discutăm despre carte, voiam să menționez câteva imagini, să discutăm despre câteva lucruri pe care probabil că le-ați văzut deja. Nu știu exact cum voi edita momentan, dar mai devreme am făcut sărățele și plăcintă de dovleac pentru că urmează să plecăm la țară. Și eu sunt cofetarul oficial al familiei, mai puțin vara, pentru că vara nu se poate aprinde cuptorul, cel puțin în apartament. Eu mor, știți că mor. În orice caz, ideea este că dacă ați văzut niște sărățele golașe și vă întrebați, mă, dar de ce sunt atât de golașe, vreau să vă spun că așa mi-au cerut clienții. Știu că se poate pune susan, se poate pune mac. Vă întrebați de ce sunt așa? Clienții așa mi-au cerut, adică fiind vorba despre Mami și Mihai. Ei vor sărățele simple, eu sărățele simple le fac, dar să știți că sunt extraordinar de pufoase și de delicioase și în timp ce făceam aceste minunății, i-am urmărit pe colegii mei de aici de pe YouTube, adică pe Daria, pe Ildico, pe Loredana, pe Nicoleta, pe Sergiu de la Copacul cu Cărți, nu știu, au fost mulți, îmi pare rău dacă nu i-am, pe Cristin, în cazul în care nu i-am menționat pe toți, îmi pare rău, dar urmărind un clip de-al lui Idlico în care purta o conversație foarte interesantă, mergeți pe canalul ei pentru că nu vreau eu să dau spoilere aici despre clipul ei, am uitat să pun scorțișoară la plăcinta de dovleac. Atât de atentă eram la ce spunea, încât am uitat să pun scorțișoară și mi-am dat seama așa că plăcinta de dovleac fără scorțișoară e ca un fel de carte cu final deschis, adică degeaba. Acum sper să nu se simtă ofensate persoanele care acceptă finalurile deschise, e doar o glumiță, câteodată să fiu sinceră, nici nu mai știu ce pot să spun și ce nu pot să spun, vă zic sincer că mă simt, mă rog, dar am spus așa, oare ce are dacă pun un pic de scorțișoară peste? Și am găsit această rețetă de plăcintă de dovleac făcută așa înfășurată și mi-am dat seama că este foarte simplu de făcut. Nu, eu făceam înainte plăcintă simplă, adică foaie jos, dovleacul și foaie deasupra. Dar se face foarte repede și am pus un pic de scorțișoară deasupra. Mă zic, acum nu o fi vreo mare nenorocire că am uitat eu să pun scorțișoară în amestecul cu dovleac și cu zahăr. Pentru că până la urmă nu fac lucrurile astea să le vând, nu sunt eu cofetar, pur și simplu le fac pentru noi ai casei și sunt convinsă că va fi absolut delicioasă, chiar și așa. Dar tot atunci mă gândeam, măi, zic, uite ce conținut minunat fac colegii mei și mă gândeam, măi, de ce nu avem și noi mai multă deschidere, nu mă refer doar la mine aici, mă refer la noi toți, pentru că sunt conștientă că toți depunem foarte mult efort pentru conținutul pe care îl facem. Și acum, bineînțeles că nu blamez pe nimeni, cel puțin nu pe noi aici în comunitate, pentru că voi participați activ la succesul nostru și eu vă mulțumesc pentru asta. Dar, în general, mi-ar fi plăcut să avem mai mult succes la nivel național. E adevărat că sunt alte subiecte mult mai căutate, nu vreau să intru în discuția asta, dar câteodată și în special acum văzând ce conținut minunat fac și colegii mei, așa îi numesc eu, fac și ceilalți booktuberi români, m-am întristat așa puțin. M-am întristat că nu ni se oferă mai multe șanse. Și, mă rog, poate lucrurile astea pe viitor se vor schimba, așadar, acum că mi-am spus și eu off-ul în acest reading vlog în care sunt foarte vorbăreață, să vedem ce mi-am mai notat eu aici despre carte, lucruri pe care nu le-am discutat încă. Tot ce pot să vă spun este că în cazul acestui caz lucrurile devin un pic personale pentru Cormoran, de asemenea nu o să spun la ce mă refer exact și aș vrea să vă citesc acel capitol, începutul capitolului. Vreau să vă zic că am râs deja pentru că
este fenomenal Cormoran. Mă rog, și un pic enervant pe deasupra. Deci, primul capitol zice așa, suntem deja în 2016, detectivul particular Cormoran Strike stătea în colțul unui cort mic, înăbușitor și aglomerat, ținând în brațe un copil care urla. Mi s-a părut foarte drăguță introducerea lui, după care a spus ceva care m-a deranjat. A spus ceva de genul că, dar de ce n-a venit o femeie să ia copilul din brațe, că ea sigur știa ce să facă. Mă rog, cert este că, ai de capul meu, deci nu pot să vă spun nimic, nu pot să vă spun absolut nimic. Mă, dar există un slow burn, un burn atât de slow, atât de încet se întâmplă lucrurile. Atât și atât de încet și o lipsă de comunicare de nu vă vine să credeți. Totul s-a rezolvat în 10 secunde. Și asta ar fi tot. Asta ar fi tot. S-ar rezolva lucrurile în 10 secunde. Dar nu. Există mult slow burn. Mi-e și frică să citesc, să văd ce se va mai întâmpla pe viitor. Cazul este extraordinar de interesant. Este foarte, foarte interesant. Cred că asta spun la începutul fiecarei cărți și vreau să mă bucur cât mai mult fix de lucrul acesta. Fix de faptul că acum aflăm mai multe lucruri despre personaje, despre ce se întâmplă. Sunt interviurile acelea pe care eu le ador. Ador scenele cu interviuri, când se întâlnesc ei cu tot felul de oameni pentru a aduna informații, când filează, când dau telefoane, când primesc ponturi și așa mai departe. Strâng practic acest caz, acest dosar, strâng informații ca să poată la un moment dat să privească în perspectivă și fiind vorba despre o sectă foarte, foarte puternică, efectiv sunt leșinată. Tocmai de aia, atunci când vrei să tragi de o carte, îți dai seama cât de mult îți place cartea respectivă. Și știm că sunt destul de rare cazurile acestea, dar eu chiar mă bucur. Aflăm mai multe informații și despre familia care i-a angajat pe Robin și Cormoran, pe acel Sir Colin, al cărui fiu fusese atras în această sectă. Află mai multe informații și despre alte personaje și despre secta în sine, care avea 5 profeți, care, vezi, Doamne, erau, mă rog, dogma lor religioasă. Și una dintre aceste profete era profeta Necată, fiind vorba despre fiica de 7 ani care din păcate a murit. Avem un profet furat, pentru că acest profet furat mi se pare foarte interesant, nu cred că mai am baterie la cameră, dar poartă numele de Alexander Graves și mă gândesc că este legat de titlu, numele de familie al acestuia. Un tânăr care efectiv, pentru a fi recuperat și scos de acolo, a fost răpit de familia lui de pe stradă. Erau atât de disperați să-l scoată de acolo încât l-au răpit, dar acesta a fost atât de afectat încât s-a sinucis. Deci vă dați seama în ce hal erau spălați pe creier acolo, în ce hal erau manipulați și ce resurse enorme aveau de a face lucrul acesta. Mi se pare incredibil și mă sperie în același timp. Bun, probabil că o să ne vedem mâine. Astăzi voi citi până când vom pleca la țară. Acolo, sub nicio formă, nu voi avea timp de așa ceva pentru că vreau să petrec timp cu familia. Și mâine, când ne vom întoarce în București, probabil că de asta mă voi ocupa. Până atunci, vă urez o zi, o seară, o dimineață minunată. Pa, pup! Bună seara! Îmi pare rău pentru lumină. Suntem într-o seară, nu mai contează. Stați așa un pic. Deci, ce voiam eu să vă spun este că sunt la pagina 398. Am ajuns aproape de jumătatea cărții. Și singura informație sau una dintre puținele informații pe care vi le pot da despre această carte este legată de faptul că Robin merge sub acoperire în această biserică / sectă, pentru că asta aflăm de la
de pe sinopsis. Stați așa că mă prostesc, nu se poate. Trecem peste lumină dacă nu vă deranjează. Ea merge sub acoperire acolo și acum sunt la o scenă de acolo, un capitol de acolo. Au fost multe până acum, bineînțeles. Înainte de toate, nu mai am răbdare până nu pleacă Robin de acolo, deși nu știu când va pleca, când se va întâmpla asta, habar n-am. Însă simt o presiune atât de mare pentru ea. Eu am foarte mare încredere în ea, este fenomenală. Știu că este o ființă puternică, o femeie puternică, dar și ăia sunt nenorociți rău de tot. Bă, e rău de tot. Și să ajungă o sectă la un asemenea nivel, vă dați seama că sunt necesare niște tehnici de manipulare în masă și care de-a lungul anilor au dat atât de mari rezultate, înseamnă că sunt stați pe psihologia umană și că au niște planuri foarte, foarte bine puse la punct, în așa fel încât să manipuleze și să spele oamenii pe creier, pentru că despre asta e vorba. Și sunt la o scenă în care ea va fi supusă unui, cum să zic, ritual foarte ciudat care îi va crea probabil o durere foarte mare psihică și emoțională, sper că nu și fizică, și mi-e frică să citesc. Mi-e frică, adică îmi doresc să citesc, vreau să trec peste partea asta cât mai repede, dar în același timp mi-e frică. Partea cea mai ciudată la cartea asta este că se citește atât de repede că parcă ești în transă, efectiv ești cu ei acolo. Deci eu înțeleg, nu contează cât e de mare. Poate să aibă și 5.000 de pagini la un moment dat vreun volum, la fel de repede se va citi, dar nu vreau să o termin foarte repede. Pentru că am impresia că aștept un an pentru o carte pe care o citesc în 2 zile și gata, după aia iar un an. Și vreau să trag de ea. Mă rog, cert este că vreau să îmi fac curaj să citesc această scenă, așa că mi-am pus un pahar de vin. Să sperăm că o să mă ajute. Noroc tuturor. Hai să vedem despre ce e vorba. Bună ziua, dragilor! Sunt aici să închei din vlogul pentru cartea Mormântul Fugar de Robert Galbraith, a.k.a. J.K. Rowling. Îmi este foarte greu să vorbesc despre autor ca fiind un bărbat, când știm foarte bine că
Este pseudonimul pe care îl folosește J.K. Rowling și urmează să vă povestesc câteva lucruri care nu pot fi considerate spoilere, însă sunt niște informații mai detaliate despre care aș vrea să vorbesc, în special cu cei care au terminat deja cartea, și am să atenționez aici pe ecran posibil spoilere, informații detaliate. În cazul în care nu vreți să știți, vă rog să mergeți mai departe. Așadar, în această carte avem de-a face cu o sectă, iar Robin merge sub acoperire acolo și se pare că stă timp de 4 luni. Lucrurile la început nu au fost atât de înspăimântătoare, însă pe parcurs a înțeles ce înseamnă această sectă, a înțeles cât de periculoasă era, în primul rând pentru psihicul celor implicați, dar și pentru partea fizică, pentru că erau înfometați și munciți până la epuizare, tocmai poate pentru a nu mai avea energie să gândească limpede, să gândească lucrurile în perspectivă, într-o perspectivă obiectivă. Se jucau mult de tot, manipulau într-un mod extraordinar de inteligent, mi s-a părut, pe cât de diabolic, pe atât de inteligenți erau. Și pasajele acelea în care Robin era acolo pe mine mă înfricoșau, dar în același timp nu puteam să las cartea din mână. Îmi doream atât de mult să iasă, să o văd ieșită de acolo. Asta e tot ce îmi doream. La un moment dat am realizat că Robin este puțin masochistă, pentru că lucrurile nu mai erau deloc în regulă pentru ea, dar își dorea ca de obicei, așa cum face în toate situațiile, să demonstreze că ea poate. Să demonstreze că își merită rolul de partener în această firmă de investigații private pe care o conducea alături de Cormoran, chiar dacă se punea singură în pericol. Era puțin dependentă de adrenalină, mă rog, nu știu dacă aș putea să spun neapărat așa, că este o carte, dar mi-a fost foarte, foarte frică pentru ea, asta este ideea, și mi s-a părut la un moment dat că a pus misiunea în pericol, doar pentru a demonstra ea ceva. Avem de-a face de asemenea cu acel martor pe care cei doi nu-l găsesc decât către finalul cărții, un martor care are șansa de a face puțin lumină în întunericul cazului și în ițele atât de încurcate ale acestuia. Trebuie să recunosc că mi-a plăcut foarte mult cazul, am fost capabilă să urmăresc cu foarte mare atenție ce s-a întâmplat. Mașină. Mă, m-a așteptat, mă. M-a așteptat. Trăim la bloc, asta este. Am urmărit cazul îndeaproape, așadar, am reținut personajele implicate. Mi-ar fi plăcut să existe un alt final, dar nu ar fi fost realistic, așa că finalul ales de autoare a fost foarte, foarte bun și am înțeles ce s-a întâmplat și mă bucur că s-a întâmplat așa și că au rezolvat această situație îngrozitoare, pentru că s-a demonstrat că lucrurile erau cu mult mai grave decât și-au imaginat la început. De asemenea, o parte care a fost așa puțin tristă pentru mine a fost legată de faptul că Robin și Cormoran au petrecut atât de mult timp separați în această carte, pentru că ea a fost acolo timp de 4 luni, așa cum am spus, și într-un fel nu am avut atât de multe interacțiuni între ei precum am avut în celelalte cărți. Dar cele 900 de pagini nu mi-au ajuns. Nu mi-au ajuns. Atât de repede s-au citit. Atât de repede. Vreau să vă spun că acum câteva seri, când mai aveam, nu știu, ultimele sute de pagini, am stat 4 ore și jumătate fără să mă mișc. Atât de tare am fost implicată în poveste, mă simțeam cu ei acolo. Nu m-am mișcat. Știu că este un privilegiu să pot să fac chestia asta fără să fiu întreruptă și așa mai departe, dar vă spun că atât de tare am
intrat în poveste și eram atât de curioasă să aflu ce se întâmplă, că timp de 4 ore și jumătate am citit în continuu până când n-am mai putut. Până când simțeam că nu mai văd cuvintele și mi-am lăsat ultimele 7 pagini pentru a doua zi. Erau ultimele pagini ale cărții, dar nu mai puteam. Îmi pica ochii în gură. Că tot veni vorba despre final, acum cred că am încheiat partea de spoilere, aș putea să spun că... N-aș putea să spun. Da. Că nu-mi vine să cred că ne-a făcut chestia asta J.K. Rowling, că s-a terminat cartea așa. Pe cât de nerăbdătoare am fost eu să citesc partea a 7-a, pe atât de... cu mult mai mult voi fi, de fapt, să citesc partea a 8-a. Deci ne-a lăsat într-un suspans, de nu vă vine să credeți. Ceva ce a făcut Cormoran, tipic, un pic neasumat așa, un pic imatur, un pic băiețel. Dar nu știu cum voi avea răbdare, sincer, să aștept partea a 8-a. Cartea se va numi The Hallmark Man, în engleză, și încă nu este gata. Însă este în curs de scriere. Ce talent extraordinar are această persoană să scrie atât de multe cărți într-o serie, care mai de care mai interesantă, care mai de care mai spectaculoasă, și să intri atât de ușor în poveste, efectiv să nu pot să vorbesc. Un talent imens, un talent nemăsurat, absolut extraordinar, așa cum simțeam și când citeam cărțile Harry Potter, dar trebuie să vă spun că seria asta este extraordinară. Atât de multe personaje, atât de mult trecut, atât de multă substanță au toate personajele care apar aici. Absolut extraordinar și plin de acțiune și plin de suspans. Ce să zic, numai cuvinte de laudă. Voiam să spun că am început să văd și serialul, se găsește pe HBO în cazul în care sunteți interesați, se numește CB Strike, de la inițialele prenumelor lui Cormoran Blue Strike. Și acum am ajuns deja undeva la cartea a 4-a, sezoanele nu sunt numerotate în funcție de cărți, așa că nu vă speriați. Și știu că și sezonul cărții acesteia este în curs de filmare, așa că o să mă aștepte și episoadele acelea, de-abia aștept să le văd, pentru că ador actorii, îi ador, sunt absolut minunați. Chiar mă gândeam că, și vorbeam cu Mihai, că distribuția este extraordinară. Din punctul meu de vedere au făcut o singură greșeală, și anume alegerea actriței care să o joace pe Charlotte, pentru că Charlotte trebuia să fie o femeie fatală. Asta era și ideea, era contrastul ei, adică frumoasa și bestia, ea și Cormoran Strike. Plus că în carte Cormoran nu era atât de chipeș pe cât este Tom Burke, dar mă rog, asta este doar părerea mea. Robin, actrița Holiday Granger, este extraordinară și o ador. Deci, ne așteaptă sezonul nou, pe care de-abia aștept, bineînțeles, să-l văd. Următoarea carte, care se numește The Hallmark Man, care se va numi The Hallmark Man, nu știu când va apărea în engleză, cu atât mai mult nu știu când va fi tradusă și în limba română. Tot ce pot să spun este că această carte s-a terminat într-un mod care te încântă și care te enervează în același timp. Dacă sunteți la început interesați să citiți această serie, eu v-aș recomanda din suflet să așteptați să apară toate cele 10 cărți. Să nu treceți și voi prin ce trec eu. Să nu treceți prin această lungă așteptare, carte de carte, așa cum am făcut eu. Cred că atunci când am început seria aveam acces la primele 3 cărți și atât. Așadar, vă recomand din suflet să o citiți, dar dacă aveți probleme cu răbdarea,
aștepta să apară toate cele 10 cărți, așa am înțeles eu că vor fi. Păi, cred că acestea sunt toate informațiile pe care voiam să vi le transmit. A fost o experiență minunată, de-abia așteptam să încep să citesc și în același timp voiam să trag de carte, dar nerăbdarea și curiozitatea au câștigat în fața bunului simț, pentru că am citit-o pe nerăsuflate, efectiv. Și vreau să știu și de la voi ce părere ați avut în cazul în care ați citit-o sau dacă ați început seria, ce părere aveți. Haideți să discutăm despre ei, să-mi spuneți, spre exemplu, până acum care a fost preferata voastră, pentru că pentru mine cumva rămâne prima, cea care ne-a făcut cunoștință cu personajele, și cred că partea a 6-a. Aici singura chestie care m-a deranjat a fost că n-au petrecut atât de mult timp împreună, deși a fost absolut extraordinară și cazul a fost absolut minunat. Pe de cealaltă parte, toate sunt minunate. Aș dori să mulțumesc încă o dată editurii 3 pentru că mi-a trimis cartea. Și voiam să vă spun, cred că ați văzut deja, că intră la fix acolo, în mormanul, uitați, acesta de aici. Dar pe următoarea nu voi mai putea pune tot acolo, așa că va trebui să le schimb locul la un moment dat. Așadar, haideți să ne auzim ca de obicei în comentarii. Vă mulțumesc foarte mult dacă ați rămas alături de mine până la finalul acestui reading vlog. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut filmulețul și să vă abonați dacă sunteți noi. Vă invit ca de obicei aici în comunitatea mea. Dacă doriți să deveniți membri ai canalului, veți avea un link în descriere și puteți participa la clubul meu de carte lunar. Vă mulțumesc încă o dată, să aveți o zi super, super bună. Ne vedem data viitoare! Pupi, pa!